11 ani a urcat pentru prima oară pe scenă, la 20 de ani a plecat însă în Italia și s-a stabilit acolo. Tot acolo a cunoscut și succesul odată cu single-ul Beautiful Soul. Fix înaintea pandemiei, Alex Toma n-a mai putut pleca. Raluca Bădică a stat de vorbă cu el și despre asta, dar și despre noua lui piesă de vară urcată pe YouTube acum o săptămână. Ce faci tu? De cât timp ai venit? Eu sunt foarte bine, mulțumesc. În România sunt aproximativ blocat aici, ca să zic așa. Nu blocat, dar a fost pandemia și nu era chiar foarte ușor să călătorești. Cred că sunt vreo 6 luni de când sunt fix în România. Nu văd Italia, nu văd familie, prieteni, nu văd casa, nu văd nimic. Știu că acolo în Roma ai participat și la un concurs, la o emisiune pe care o avem și noi la Antena 1, nu? Cred că în 2008. 2007-2008, primele ediții. Povestește-ne da. Tu despre ea, despre colaborarea cu Simi. Da, sigur. Este o piesă de vară, este o piesă de dragoste. Videoclipul a trebuit cumva automat forțat să-l filmăm în România. Intenția mea era să-l filmăm în Italia. Colaborarea este cu minunata și talentata și frumoasa Simi. Este a doua ta colaborare cu Alex, nu? A doua piesă pe care o aveți împreună? Da, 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 așa este. Cum a primit publicul proiectul acesta? Eu am fost foarte lăudată de toată lumea care, bine, toată lumea, mă rog, persoanele mai apropiate care mă urmăresc și care vor să intre așa într-o discuție cu mine, chiar m-au lăudat foarte mult și pe mine și pe Alex. Au spus că este foarte ok, colaborarea și piesele sunt bune și să ajungă în top. Asta ne-a urat. Tu compui? Scrii? Da, da. Majoritatea pieselor mele, până și prima colaborare cu Simi, am compus eu. Muzic de versuri, bineînțeles, m-a ajutat ca să le finisez așa tot timpul Mihaela Cernea. Să te uiți iar la mine, cum te uitai cândva, recunosc, nu poți schimba. Îți mulțumim frumos, o să ascultăm în continuare piesa ta. Mulțumesc și eu, mulțumesc frumos. Și o dată în direct și din Roma, să ne arăți cât de frumos e la tine acasă acolo. Absolut, cu mare, mare, mare drag.